de povești cu poze. Astăzi eu te răsfoiesc. O povață pentru viață, de la tine să primesc. Și povața vreau să-ți fie călăuza ta mereu, la necaz și bucurie să îndrume pasul tău. Dragă micenușăreasa, asta, dragnele și degețel, zâna zânelor crăiasa, dragă dilapel. Și pitici puși pe glume, deopotrivă-i îndrăgim, deci povestea cui anume s-o fetiță pe care o îndrăgea oricine de cum o vedea. Dar mai mult ca toți, o iubea bunica sa, care nu știa ce să-i mai dăruiască fetiții ca să-i fie pe plac. Odată îi dărui o scufiță de catifea roșie, care își dea așa de bine încât nici vorbă să mai poarte altceva pe cap. De atunci lumea îi zicea numai scufița roșie. Într-o zi, maică-sa, dându-i o bucată de cozonac și o sticlă cu vin, o trimise să le ducă bunicuții, care era bolnavă și slăbită. Maică-sa o povățui pe unde să meargă și fetița-i făgădui întocmai și plecă. O scufiță roșioară, dacă porta deseori, și un coș la sus, este limpede socot, că nu-ți barbă cot. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, trebate veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. Dacă mama răbdătoare îmi repetă iar și iar, să nu ies de pe cărare și prin iarbă să că de mult nu o prea ascult. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, trebate veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. Dacă eu în cal povața sunt, cu fluturii la spat, și se trece dimineața și ajung pe înserat, îi e limpede oricui, că nu-i bine, nu-i. Scufița roșie eu sunt, pe glume pusă și pe cânt, trebate veacuri drumul lung, la bunicuța să ajung. Bunicuța însă locuia în pădure, cale de vreo jumătate de ceas de sat. Cum intră scufița roșie în pădure, îi ieși înainte lupul. Dar scufița roșie, neștiind ce fiară rea avea în fața ei, nu se sperie deloc. Bună ziua, scufițe roșie! Mulțumesc frumos, lupule! Încotro așa de dimineață, scufițe roșie! La bunicuța!
Da, ce duci acolo în coșuleț? Cozonac și vin. Cozonacul l-am copt ieri și o să-i prindă tare bine, pentru că bunicuța e bolnavă și slăbită și așa o să se mai îndrevenească. Scufiță roșie, dar unde stă bunica ta? Colo, în pădure. Cale de un sfert de ceas și mai bine. Cum a ajuns sub cei trei stejari, dai de casa ei. Ceva mai la vale e alunișul pe care îl știi tu. Știu. Cum să nu știu? Fetișcana asta fragedă o să fie o îmbucătură bună, cu mult mai gustoasă decât băbuța. Trebuie să învârt lucrurile în așa fel ca să pun laba pe amândouă. Scufiță roșie, de ce nu te uiți în preajma ta? Ia privește florile astea frumoase care strălucesc în iarbă. Ia uzi ce dulce cântă păsărelele. Tu nu te uiți nici în dreapta, nici în stânga, parcă te-ai duce la școală. Zburdă prin pădure, scufițe roșie, după pofta inimii. Ai dreptate, lupule. Uite cum se joacă razele soarelui printre copaci. Și ce flori minunate sunt în iarbă. Ce-ar fi să-i duc bunicuței un buchet de flori proaspete? I-aș face o mare bucurie. Și apoi e de vreme, tot am să ajung la tine. Nici vorbă, scufițe roșie. Culege flori, joacă-te. La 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 la. Mulți drumeți povestitori m-au cântat adeseori, dar niciunul despre mine nu a scris un rând de bine. Ah, oh, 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 oh. Amărâtă soarta mea. Of, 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 of. Nu înțelege nimeni. Strămoș al meu flămând a mâncat doi iezi la rând, și de un preac mai bine poate eu îi duc păcatul spate. Oh, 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 oh. Amărâtă soarta mea. Oh, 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 oh. Nu înțelege nimeni. Azi nu crede niciun miel, cum că eu aș fi altfel. Niciun câine nu mă lasă să mă apropii de vreo casă. Oh, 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 oh. Amărâtă soarta mea. Oh, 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 oh. Nu înțelege nimeni. Dar zadarnic plâng acum, trebuie să plec la drum, deși știu că pentru mine bine n-o să se termine. Oh, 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 oh. Am soarta mea. Nu înțelege nimeni.